Dumneavoastră vreți să apăreți în film? Da, mi-a zis să apar și eu în film. Așa vă zic. Da, Da, să-mi spuneți. Dacă ce-o mai zis, că eu fac ce am eu de făcut, ca să vin pus pe un fond muzical, deci nu să fie probleme. Așa am zis că v-am avea și ca și prezentare. Și ceva am părut plațul, mi-a zis că să-mi spun deasupra. Să-mi prezent. Dumneavoastră aveți numărul ăla cu 900 la sfârșit? Sau?